Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: guvernul francez solicită Uniunii Europene să ofere sprijin pe termen lung armatei ucrainene. Iată că francezii sunt domni, cu cine merită să fie domni. Armata rusă a atacat un autobuz în regiunea Sumă, sunt 9 morți și 4 răniți. Din nou, un alt atentat, o altă crimă de război săvârșită de statul terorist Rusia. Trump nu îl consideră pe Putin un obstacol în calea păcii și îl critică pe Zelensky. Donald Krasnov Trump revine și la meseria lui de bază de Krasnov, adică agent de influență a Rusiei. V-am spus și v-am repetat-o în atâtea rânduri, Trump nu o să meargă cu lumea liberă, din păcate. El numai de frică, ca și Putin. De frică că pierde bani cu China, cu Europa, numai pe frici merge și el ca și Putin. Și numai de pumnul în masă știe. Putin, cum se putea altfel, Putin râde de Trump. Ucraina este neîncrezătoare în timp ce Rusia își bate joc de încercările de armistițiu conduse de către Statele Unite ale Americii. Guvernul francez solicită Uniunii Europene să ofere sprijin pe termen lung armatei ucrainene. Ministrul Forțelor Armate franceze, Sébastien Lecornu, a declarat că este important ca Europa să consolideze armata ucraineană pe termen mediu și lung, mai ales având în vedere declarațiile Rusiei despre necesitatea demilitarizării Ucrainei. Lecornu, în urma unei întâlniri cu colegii din Germania, Italia, Polonia și Marea Britanie, care a avut loc la Roma, potrivit Ukraine Inform și European Pravda, adică adevărului european. Lecornu a declarat că Europa începe să petreacă mult timp planificând acțiuni suplimentare în Ucraina. Evident, există multă incertitudine cu privire la faptul dacă Rusia va accepta un armistițiu. Dar în același timp înțelegem foarte bine că este necesar să deținem poziții de forță și să fim responsabili pentru acestea, a spus Lecornu. Potrivit acestuia, este necesară abordarea unui plan clar pentru asistarea și consolidarea forțelor de apărare ale Ucrainei pe termen lung în contextul cerințelor Rusiei. După cum știți, printre revendicările Rusiei se numără de fapt și o formă de demilitarizare a Ucrainei, care se încadrează evident în discuțiile care au loc la Moscova. Prin urmare, este important pentru noi nu doar să continuăm să ajutăm Ucraina pe termen scurt, ci și să o facem pe termen mediu și lung, a subliniat ministrul francez. El a explicat că o astfel de asistență necesită mobilizarea tuturor instrumentelor financiare posibile, în special unificarea eforturilor nu doar la nivel de țară, ci și cu implicarea capacităților Uniunii Europene. Armata rusă a atacat un autobuz în regiunea Sumă, sunt 9 morți și 4 răniți. Asta fac rușii, cu asta știu ei să se ocupe. În apropierea orașului Beloplie, din regiunea Sumă, trupele rusești au atacat un autobuz obișnuit cu o dronă de tip Lancet, iar conform informațiilor preliminare, 9 persoane au fost ucise și alte 4 au fost rănite. Președintele Administrației Regionale de Stat, Sumă, Oleg Grigorov, spune: inamicul a lovit un transport civil, pasagerii au fost răniți, medicii și serviciile de salvare au ajuns imediat la fața locului. Victimelor li se oferă asistență. Da. Grigorov a raportat ulterior 8 morți și 5 răniți. Potrivit Poliției Naționale Ucrainene, 9 persoane au fost ucise și alte 4 au fost rănite în urma atacului rusesc, actualizare care a apărut după aceea. Ia să vedem noi ce spune Trump, care nu îl consideră pe Putin un obstacol în calea păcii și îl critică pe Zelensky. Da. Și unul dintre candidații români, nu mă pot abține să nu spun, care a dat un interviu
la televiziunea franceză săptămâna aceasta, la CNews, vrea să se bazeze doar pe Statele Unite ale Americii și scuipă pe Europa. Să ajungem noi pe mâna agentului de influență rusesc. Eu zic că toată retorica și tot ce s-a întâmplat în ultima săptămână de campanie electorală a unuia dintre candidați care n-a participat la nicio dezbatere săptămâna aceasta, ultima dezbatere fiind joia trecută, unde și-a luat-o în freză rău de tot. Știm foarte bine despre ce e vorba. Eu zic că agenda lui a fost stabilită după ce a zburat așa de drăguț la Viena, de unde și-a luat 1, 2, 3, 4, 5 și-a luat tainul cu informații și cu task-uri, ca să zic așa, cu îndatoriri față de administrația criminalilor de război de la Kremlin. Așa că noi trebuie să avem mare grijă mâine, duminică, ce facem. Că dacă ajungem pe mâna lui Trumpalău și ne îndepărtăm de Europa, vom fi și noi o victimă sigură, mult mai sigură decât Ucraina. Pentru că Ucraina totuși are o forță și o demnitate care în România s-au cam diminuat în ultimul timp. Dar eu sper să fie bine. Eu chiar cred că va fi bine mâine. Într-un nou interviu, președintele Trump a declarat că Putin caută acorduri și a numit principalul obstacol în calea păcii nu el, ci lipsa lui Volodymyr Zelensky de aturi. Mă să fie. Deci ăla care nu participă la dezbatere, nu participă la negocieri, Putin, adică nu-i de vină cel care merge și participă. Trump, în timpul unui interviu acordat emisiunii Special Report de la Fox News, când a fost întrebat direct de un reporter dacă consideră pe Putin principalul obstacol în calea realizării păcii, Trump a evitat acuzațiile la adresa liderului rus, mutându-și în schimb atenția asupra președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky. Exact așa cum fac și spionii ăștia, agenții de influență a Rusiei, când îi spui că e criminal, el spune bapa mătii. Ascultă, am avut o conversație destul de dificilă cu Zelensky pentru că nu mi-a plăcut ce a spus și nu mi-a ușurat lucrurile. Întotdeauna am spus, nu are aturi, chiar nu are. Vă aduceți aminte în biroul oval când i-a spus la Zelensky, you don't have the cards, you don't have the cards, nu ai cărțile, nu ai aturile. Josnic. Deși gazda i-a amintit lui Trump de postarea sa de pe rețeaua de socializare Truth Social cu un apel către Putin, Vladimir, oprește-te! Nu l-a acuzat pe președintele rus că continuă războiul, dimpotrivă, Trump a remarcat că Putin, în opinia sa, dorește negocieri și s-a săturat de război. Nu arată prea bine acum și vrea să arate bine. Nu uitați, trebuia să se termine totul într-o săptămână. Dacă nu ar fi rămas blocat în noroi cu tancurile alea, ar fi ajuns în 5 ore la Kiev. Gura păcătosului adevăr greiește. Deci Krasnov Trump nu este un senil, ci este un agent de influență al Rusiei. Trump a subliniat încă o dată că numai el, personal, poate rezolva această problemă a conflictului. Nu poate exista o întâlnire fără mine, pentru că nu cred că va exista un acord fără mine. Am o relație foarte bună cu Putin. Cred că vom ajunge la un acord, a spus Trump. Președintele american a menționat de asemenea că dacă eforturile diplomatice eșuează, este gata să recurgă la presiuni economice asupra Rusiei, în special să impună sancțiuni asupra petrolului și asupra celor care îl cumpără, așa cum a propus un grup de senatori condus de Lindsey Graham. Totuși el a numit o măsură extremă. Da, pentru că eu nu cred că așa ceva se va întâmpla, pentru că Trumpalău, trompetarul, face jocurile Rusiei. Din păcate. Într-o singură zi, ocupanții ruși au pierdut 910 militari în ziua 1179 a războiului din Ucraina, la 17 mai. Rușii au mai pierdut 6 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 34 de piese de artilerie, un
lansatori de rachete și lista cu întregile pierderi. Lista pierderilor rusești o vedeți aici în integralitatea lor. Putin râde de Trump, Ucraina este neîncrezătoare, în timp ce Rusia își bate joc de încercările de negociere de armistițiu conduse de SUA. Putin i-a răspins pe președintele Zelensky și pe aliații săi europeni și pe Statele Unite ale Americii, iar ca răspuns, Donald Trump a fost pur și simplu de acord, scuzându-și omologul rus, pentru că nu a participat la discuțiile de pace de la Istanbul, pe care Putin însuși le-a propus. Cât e de mare imbecilitatea. Când delegația rusă și ucraineană au ieșit din palatul de la Istanbul pe 16 mai, după doar 2 ore, au existat licăriri de speranțe, ambele părți convenind asupra a ceea ce va fi cel mai mare schimb de prizonieri de până acum. Însă pe măsură ce detaliile întâlnirii au început să iasă la iveală, un lucru a devenit clar. Rusia nu are nicio dorință pentru un armistițiu, nicio intenție de a opri războiul din Ucraina, iar lunile de discuții de pace conduse de Trump nu au făcut nimic pentru a satisface cererile maximaliste ale Kremlinului, formulate inițial în 2022, la începutul invaziei. Putin râde de Trump în fața întregii lumi, a declarat pentru Kyiv Independent un infanterist ucrainean identificat doar prin indicativul său Mamai. Ne aducem aminte de Mamai, ăsta este un erou. Și ori de Trump și de America că a ales un astfel de președinte. Din păcate, îmi pare foarte rău de oamenii de treabă din Statele Unite ale Americii, inclusiv de comunitatea de români de acolo. În conformitate cu protocoalele militare, spune Mamai. Pe baza rezultatelor a 3 ani de război, în ochii lui Putin, toți liderii lumii occidentale sunt niște slabi și niște fraieri. În a doua zi de la Istanbul, după o primă zi în care s-a transformat într-un haos insultător, fără măcar să poarte vreo discuție, speranțele că cele 2 delegații se vor întâlni erau ceva mai mari decât pe 16 mai. Chiar și numai pentru că de data aceasta ambele se aflau cu siguranță în acel oraș încă de la început. Întârziate cu o oră, discuțiile au început la prânz și s-au încheiat în mai puțin de 2 ore, spun cei de la Kyiv Independent. Într-o notă pozitivă, Rusia și Ucraina au ajuns la un acord pentru schimbul de prizonieri de război în proporție de 1000 la 1000, a declarat reporterilor după discuții ministrul apărării Rustem Umerov, care conducea delegația Ucrainei. Și o să vă las link în comentarii cu întreg acest material foarte, foarte interesant, pe care, din păcate, nu avem timp să-l citim pe tot, pentru că necesită foarte, foarte mult timp și cine are timp și răbdare poate să îl conspecteze. Trecem acum la hărțile Deep State, dar înainte de a trece la Deep State, hai să vedem ce avem noi aici. La Bratislava zice Pro-Russian Clown Fico, adică clownul pro-Rusia Fico. De la Bratislava. La Budapest avem Orban's pro-Russian regim, adică regimul pro-rusesc al lui Orban. Și la București, din fericire, încă nu avem așa ceva, acești clowni, și sperăm că nici de duminică încolo să nu avem așa ceva, pentru că nu-i prea bine cu așa ceva. Vedem foarte bine că nu-i bine cu așa ceva, că ne facem de râs și noi avem o diasporă foarte mare. 5 milioane de oameni, poate chiar mai mult, care își sapă singur groapa acum, o parte dintre ei. Eu sper să le dea Dumnezeu mintea de pe urmă și să-și dea seama ce pericol ne paște. Și acum trecem la hărți, la hărțile din sud și așa cum se vede în ultimele 2 zile, n-au existat modificări ale fronturilor. Din păcate, în zona Pokrovskului și la sud de Pokrovsk, așa cum se poate vedea în această imagine, este o suprafață destul de mare, dincolo de Rozliv, cucerită de ruși. Eu zic că aici e undeva la 5 km pătrați.
Mergem mai la nord, unde vedem că rușii au reușit să ocupe această localitate la Novo-Alexandrivka, da? E vorba de o suprafață, dacă punem o scară de 500 pe 500 de metri pătrați, un sfert de kilometru pătrat. Cât este această localitate? Destul de micuță și nesemnificativă, dar totuși este o localitate ocupată de ruși în ultimele zile. În zona Toretskului vedem că în acest moment nu există modificări ale fronturilor, Ceasoviar la fel, nu există. Și dacă mergem mai la nord către Kupiansk, vedem de asemenea că nu au existat modificări ale fronturilor. Vovceanscu, să sperăm că la fel nu sunt modificări, așa este. Iar în zona Sumă, mai precis în regiunea rusă Kursk, ucrainenii încă dețin aceste două suprafețe în jur de 15 km pătrați. Mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 16 mai în viziunea analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Delegațiile ucraineană și rusă s-au întâlnit la Istanbul pe 16 mai, dar au făcut puține progrese în direcția acordului asupra unui armistițiu complet sau a unei soluții de pace în războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Delegația rusă ar fi cerut oficial Ucrainei să cedeze teritorii pe care Rusia le revendică informal, afirmând în același timp că Rusia este gata să continue războiul de ani de zile, timp de mai mulți ani de zile. Rusia ar putea formaliza din nou revendicările teritoriale anterior informale în viitor ca parte a eforturilor Rusiei de a asigura capitularea deplină a Ucrainei. Medinsky, negociatorul rus de la Istanbul, a subliniat că Rusia este pregătită să continue războiul din Ucraina în următorii ani. Să vedem dacă o să-i țină economic acest lucru. Kremlinul a cerut public repetate rânduri ca Ucraina să cedeze toate regiunile Lugansk, Donetsk, Zaporozhye, Herson, chiar și teritorii pe care forțele ruse nu le ocupă în prezent, dar nu a cerut oficial ca Ucraina să cedeze toate regiunile Kharkiv și Sumă înainte de întâlnirea de la Istanbul din 16 mai. Institutul a evaluat în mod constant că Putin nu va face compromisuri în negocierile de pace decât dacă Ucraina și Occidentul vor provoca Rusiei pierderi semnificative pe câmpul de luptă și economice și îl vor forța pe Putin să-și regândească teoria victoriei. Bun, și trecem la... Știm foarte bine că ucrainenii pierd teritorii, nu mari, dar constant pierd teritorii în Pokrovsk și Toretsk, așa cum se vede din aceste imagini, iar aici aveți hărțile institutului, aici avem Belgorodul, aici avem Sumă, Lugansk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporozhye și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!